Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Ieri, guvernul Ilie Bolojan, așa cum era de așteptat, a lansat un pachet de măsuri fiscale. Din păcate, măsurile de tăieri și măsurile de restrângere a aparatului bugetar a fost lăsat pentru perioada a doua, pentru etapa următoare, pentru că așa este, trebuie trecute niște legi prin Parlament. Dar nu pot decât să nu afirm din nou ceea ce am mai spus și în alte dăți, că la un moment dat scadența dezmățului va veni. Din păcate vine din nou și se prăvălește asupra mediului privat, a oamenilor cinstiți care muncesc și produc în această țară valoare adăugată, fie ei antreprenori, fie ei angajați în domeniul privat, iar cei din domeniul bugetar mai trebuie să aștepte, pentru că, așa cum am văzut în zilele trecute, găsesc tot felul de tertipuri, atât cei din CCR, cât și cei din CSM, și aici am ajuns pentru că guvernarea PSD-istă, și aici are dreptate domnul Ilie Bolojan, domnul premier, guvernarea anterioară și-a bătut joc de banii publici. Nu poți să spargi cu nemiluita și același exemplu l-am dat și eu acus câteva luni înainte de alegeri, când spuneam că o familie care produce 100 de milioane de lei, 10.000 de lei, o familie medie, da, din clasa de mijloc, și o familie care ar cheltui 13, 14.000 de lei, 15.000 de lei, deci mai mult, cu 30, 40, 50% decât venitul, în fiecare lună ar însemna falimentul, pentru că sunt cheltuieli nesustenabile. Ei, exact așa și în domeniul bugetar se întâmplă la fel, pentru că finanțele publice, la un moment dat, tot absorbind și aruncând cu bani în public, absorbind, bineînțeles, nu taxe și impozite și bani reali din economia reală, ci împrumuturi, și aruncând cu aceste împrumuturi în salariați și în pensionari, creând o iluzie falsă a unei bunăstări, care nu era bazată pe producție și pe sustenabilitate, nu era bazată pe produsul intern brut, care ar fi crescut așa de spectaculos, cu 30% cât au crescut veniturile în domeniul bugetar și în sectorul privat în același timp a rămas așa un fel de fata Morgana, a rămas așa în paranteze, proștii care plătesc taxe și impozite în continuare pentru a ține căpușa care nu e așa suge sângele poporului, căpușa politică. Hai să spunem pe aia dreaptă, pentru că oamenii aceștia au căpușat poporul român și au creat o falsă impresie, un fals, cum să spun așa, un fals sentiment că putem trăi așa pe împrumuturi și vom tot împrumuta la nesfârșit cu nemiluita. Ei, iată că nu se poate. Acum, ca și o idee, pentru că trebuie să tragem și o concluzie la treaba asta, eu sper să, până la urmă, să se întâmple și reforma în etapa a doua, așa cum ne promite domnul premier Ilie Bolojan. Eu sper ca și PSD-ul să voteze pachetele acelea de reforme, pentru că altfel, dacă lucrul ăsta rămâne așa și doar proștii din domeniul privat și antreprenorii și angajații din domeniul privat vor plăti aceste oale sparte, atunci vom ajunge că la un moment dat vom da faliment ca țară. Nu este niciun dubiu, pentru că veți vedea aceste măsuri drastice, atât creșterea TVA-ului, cât și celelalte măsuri care sunt în pachetul acesta de salvare a bugetului național și a deficitului uriaș, scăderea deficitului uriaș, până la urmă vor duce la pierderi de locuri de muncă, pierderi de afaceri,
iar acest lucru nu are cum să aibă un ecou și o creștere în economia reală, ci va scădea. Va scădea din start veniturile la bugetul de stat. Așa că așteptăm și reforma statului, în administrație, da? Și toate acele departamente și sinecuri de stat care sunt. Așteptăm și reformarea Curții Constituționale a României, așteptăm și reformarea CSM-ului, așteptăm mai multe reformare și reforme. Da, închei cu o știre care am emis să vă dau până acum, mi se pare foarte interesantă. Un grup nou, suveranist pro-european, s-a format în Parlamentul României zilele trecute, săptămânile trecute, acum 2 săptămâni. Alianța Întâi România, așa se numește, Întâi România, are 30 de membri sos și pot. Ce mi se pare mie grozav în toată povestea asta, sintagma asta, grup suveranist pro-european. Bă, cum să fii tu suveranist și pro-european? Eu asta nu înțeleg. Eu nu înțeleg. Voi, dacă înțelegeți acest lucru, o să vă las un link în comentarii cu această știre și să-i vedeți pe acești 30 de parlamentari, care sigur că da, bine au făcut că au plecat din cele 2 partide sos și pot, dar puteau să găsească o sintagmă mai suveraniști, nu pro-europeni, că nu poți să spui că ești suveranist pro-european. Puteai să te scapi de chestia asta cu suveranistul și să spui, ei, nu chiar extremist pro-european, că nici aia nu merge, dar să fi spus așa partidul național pro-european sau, mă rog, grupul parlamentar național pro-european. Da, este de râs dacă n-ar fi și de plâns.